Se audă mai tare acum, auzi? Să dai volumul, să audă camera. Microfon. Chiar se aude ciudat oricum. Dar e un sunet mecanic oricum. E ca și cum ar fi un avion sau ceva în pula. Da, mă, dar nu vezi? Dar e constant. Știi care dreptate asta? Că e dubios ce pula poate să facă sunetul ăsta atât de puternic. E ca și cum s-ar auzi departe, dar în același timp destul de aproape. Da, exact. Și n-are Era să cadă ce fiul să ăla. facă cu aia sunetul ăsta în noapte. Ia, fii atent cum se mai aude. Se aude mai încet. Ba mai tare, ba mai Eu încet. tot mă vezi? gândesc că e de undeva de pe bulevard se aude. Bă, Da, bă, n-are e ca cum. am mai văzut și filmulețe gen. Și în altă parte. Tot cu sunete de genul ăsta. Ce am? Ce dubios. Spui niște întrebări așa.